La lista sería dopo. Mulțumim Domnului pentru prilejul pe care ne-a dăruit, pentru libertatea care încă o avem, pentru că ușa casă de rugăciune încă este deschisă în condițiile respective pe care ni se impun. Și pentru că suntem aici la o seară de priveghere, înconjurând cu compătimire și dragoste familia Ciobanu, aș vrea din toată inima să spunem binecuvântat să fie Domnul. Amin. Suntem aici că Sfânta Scriptură recomandă înțeleptul de altă dată, zicând că este mai bine să mergi într-o casă de jale decât într-o casă de petrecere. În casa de jale, inima omului se face mai bună. Doresc ca Dumnezeu să ne ajute ca plecând din locul acesta, să plecăm mai buni, măcar puțin mai buni decât am venit. Sunt aici ca să fiu alături de familia aceasta și poate sunt aici ca să plătesc o datorie față de fratele Ghiță, care a slujit și a predicat la înmormântarea părinților mei. Acum sunt alături de voi. Doresc ca Dumnezeu pe voi să vă binecuvânteze, familia ceva, familia lărgită, cu norori, cu nepoți și toți care faceți parte din familia aceasta. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Fratele, de unde a citit un cuvânt? O întâmplare. Împăratul David simțea că vine sfârșitul, că trebuie să plece. L-a chemat pe fiul său, favorit pe Solomon, și a lăsat vorba noastră a românului cu limbă de moarte câteva cuvinte. Și îi spunea lui Solomon, fiule, eu plec pe drumul pe care merge toată lumea. Asta înseamnă că moartea este un proces universal. Statisticile sunt crude, dragii mei. Toți oamenii care se nasc, toți mor. Că în timp de pace sau în timp de război, că mor sănătoși de picioare sau trăzați în pat, că e pandemie sau nu e pandemie, toți oamenii care se nasc, toți mor. Asta învățăm noi într-o seară de priveghere. Eu știu lucrul acesta, și am mai spus multora, dacă Domnul întârzie să revină pe noi, dacă nu va avea loc răpirea bisericii, într-o zi veți auzi de mine ca mâine. Sau până atunci, voi auzi eu de unii de voi că ați murit. Asta spunea David lui Solomon și asta trebuie să învățăm, că moartea este un fenomen universal. Nu scutește pe nimeni, nimeni împotriva morții nu are biruință în lupta aceasta. Și știind aceasta, împăratul David îl cheamă pe Solomon, așa cum spuneam, fiul său, și îi dă câteva recomandări. Iar tu, fiule, păzește poruncile Domnului. Asta era preocuparea, era gândul cel mai principal al lui David, ca fiul său să păzească poruncile lui Dumnezeu, să umple în căile lui Dumnezeu. Și un următor gând, care vreau să-l am din textul acesta, Solomon, toate faptele își primesc o dreaptă răsplătire. El vine aici și amintește niște oameni. Vorbește de și mei. Vorbește de Ioan fiul Țeruie. Vorbește de Barzilai. Vorbește de oameni care au făcut bine și oameni care au făcut rău. Și le spune David lui Solomon, tu cu înțelepciunea ta să răsplătești. Asta îmi spune mie că într-o zi voi pleca și eu de aici. Și asta mai spune textul ăsta, îmi spune mie că într-o zi și faptele mele vor primi o dreaptă răsplătire. Preocupat era David de urmașul său, de Solomon. Știți că oamenii au gânduri diverse înaintea morții sau despre moarte. Am găsit un om în Sfânta Scriptură, în exodul evreilor din Egiptul spre Canaan, se consumă acolo o întâmplare interesantă. Când Balac, fiul Țipor, îl cheamă pe acest contraversat Balaam, fiul Beor,
munților, îl privește pe înălțimea dealurilor. Israel, un popor care se departe, el nu face parte dintre neamuri, ci îi poate să numere un sfert din pulberea lui Iacob. Și în versetul 10 își exprimă el o dorință. O, te-aș muri de moartea celui neprihănit și sfârșitul meu să fie calul. Iată că vis-a-vis de moarte, omul acesta avea o dorință. El voia să moară de moartea celor neprihăniți. El voia ca a lui sfârșit să fie ca sfârșitul celor neprihăniți. Te-ai gândit vreodată, dragul meu care mă asculți, cum a să fie moartea ta? O să fie ca moartea unui neprihănit? Sau o să fie ca moartea unui păcătos? În anii copilării mele se cânta des o cântare la adunare. Acum nu mai au. Poate la calapindiri, văd aici persoane mai mulți, nu știu. Două drumuri sunt pe lume. Unul e bun și altul e rău. Știți cântare? Unul duce la pierzare, celălalt la Dumnezeu. Ca să mor ca un neprihănit, trebuie să trăiești ca un neprihănit. Nu poți să trăiești ca un păcătos și să te bucuri de moartea celui neprihănit. Ca să trăiești ca un neprihănit, trebuie să umpli pe calea celor neprihăniți. Și iarăși, așa cu pertinență, îmi permit o întrebare pentru voi și de ce nu și pentru mine. Eu sunt pe calea neprihănită sau sunt pe calea păcătoasă? Că două drumuri sunt două căi. Și noi călătorim. Unul călătorește pe calea neprihănirii într-un final îi se gata viața. Și după ce termină viața asta, moare. Și după ce moare, merge la judecată și în veșnicia lui Dumnezeu. Altul trăiește și umblă pe calea păcătoșilor, moare ca un păcătos, merge și el la judecată și într-o destinație tragică. De multe ori m-am gândit, oare eu sunt pe calea neprihănirii? Tu ești pe calea neprihănirii? În Sfânta Scriptură întâlnim diverse denumiri date aceste căi. În Luca, capitolul 1, 79, versetul spunea că această cale este calea păcii. Așa se numește ea. Ești în calafindești. Un om de pace? Sau ești un om nedrăcean? Mie îmi vine ușor să predic la mormântarea asta despre moartea celor neprihăniți. Că din anii copilării îl știu pe fratele acesta, considerat ca un stâlp în biserica din Calafindești. Dar întrebarea mea este pentru mine și pentru tine. Pe calea neprihănirii merg oamenii păce. Suntem oameni păce noi? Fapte, capitolul 9, versetul 2, se numește calea Domnul. Sau pleca la Damas că dacă va găsi cineva umblând pe calea Domnului, să-l ducă, să-l încarcereze la Ierusalim. Calea Domnului. Ești pe calea Domnului? Pași tăi, umple tu tău zi cu zi. Picioarele tale umblând pe calea Domnului. În 2 Petru, capitolul 2, versetul 2, apare denumirea acolo de calea adevărului. Nu poate un mincinos să meargă pe calea asta. Un om care trăiește în minciună, în strâmbătate. El nu-i pe calea neprihănirii. E pe calea celor păcătoși. Că dacă există calea neprihănirii, există și calea celor păcătoși. Psalmul 1, versetul 6. Calea celor păcătoși. Și iarăși mă întreb de multe ori. Și mă rog ca David de altă dată. Doamne, vezi, Psalmul 139. Dacă sunt pe o cale rea, du-mă pe calea veșniciei. Să ne ajute, Domnul. Amin. O, te-aș muri de moartea celui neprihănit. Sfârșitul meu să fie ca al lor. Ca să mor de moartea celui neprihănit, trebuie să umpli pe calea celor neprihăniți. Dumnezeu să ne ajute. Când vorbim de neprihănire, și nu intrăm în detalii doctrinare aici, Cuvântul Domnului spune în Psalmul 51, cu versetul 5, și recunoaște moștenirea asta păcătoasă. Spunea omul lui Dumnezeu, căci în păcat m-a zăvestuit mama mea. Noi avem o moștenire
știa că așa suntem noi, a făcut în cer un plan de mântuire, un plan de izbăvire a păcătoșilor. Și acum El transferă în neprihănirea lui Dumnezeu, ne-o dăruiește nouă prin credință. Romanii 1:17. Că cel neprihănit prin credință va trăi. Accepți tu planul lui Dumnezeu? Accepți tu jertfa Domnului Iisus? Crezi tu că în sângele Domnului Iisus ești iertat de păcatele tale? Crezi tu că neprihănirea lui Dumnezeu poate fi peste tine prin credință? Dumnezeu să ne ajute în asta. Și aș mai vrea să vă spun că între aceste două cărări, în Matei 7 le definea, una spunea că e gustă, e strântă, puțin sunt pe ea, alta e largă, e mare, mulți sunt cei care merg pe ea. Dar între aceste două drumuri de care cântam eu la început, există punți de legătură. De pe care păcătoșilor se poate ajunge pe calea neprihănirii. Dumnezeu îmi dă posibilitatea asta. Am început viața cu moștenirea asta genetică păcătoasă, cu păcatul Adamic transmite strămoșul ei în mine, dar la un moment dat Dumnezeu mi-a oferit neprihănirea Lui. Și eu am șansă de pe calea păcătoșilor să trec pe calea celor neprihăniți. Și punctul asta am numit-o eu pocăință. Când un om se pocăiește de faptele lui, le regretă, le plânge, le abandonează, încheie legământ nou testamental cu Domnul Iisus, el are șansa asta extraordinară de pe calea păcătoșilor să treacă pe calea celor neprihăniți. Doamne, ajută-ne! Dar și reversul medaliei. Există și riscul, dragii mei frați, ca unul care umblă pe calea neprihănirii, și nu-i serios în viață și în pocăință, să ajungă pe calea păcătoșilor. Asta spunea Dumnezeu în Ezechiel, capitolul 33. Că dacă cel neprihănit păcătuiește, neprihănirea lui se uită, se șterge. Eu aș dori ca Domnul să ne ajute să umblăm pe calea neprihănirii. Amin. Suntem la o seară de preveghere. Domnul ne-a convocat în seara asta aici și nu știu din ce obligații suntem aici. Dar vreau să vă spun că ba am contraversat personajul așa cum aveam, dorea un lucru. Bă, de-aș muri de moartea celor neprihăniți. Păi dacă trăiești ca un neprihănit, poți să mori ca un neprihănit. Că eu umblu, trăiesc ca un neprihănit și poți să mori ca un neprihănit. Dar cum moare un neprihănit oare? Eu vreau să prezint contrastele acestea între calea neprihănirii și calea păcătoșilor, între sfinți și păcătoși, între moartea celor neprihăniți și moartea celor răi. În Proverbe, capitolul 14, versetul 32, înțeleptul spunea că cel neprihănit și la moarte trage nădejde. Nădejde la moarte. Dar în Proverbe 11:7 spune că la moartea celui rău, nădejdea-i pierde. Diferența la moarte între neprihănit și păcătos stă în gestionarea nădejdei. Neprihănitul la moarte are nădejde, iar păcătosul la moarte pierde nădejde. Nu știu dacă eu am avut vreodată ocazia să văd așa, în detalii. Dar din spusele altora care au avut această ocazie, am înțeles că unii oameni când mor, sunt plini de bucurie. Sunt o față luminoasă, sunt zâmbitori, au o nădejde, au o așteptare. Bunicul meu când a murit, un frate, socrul îmi spunea, când a murit, spune, uite, eu o vin după mine, născut înainte, ziua și ce ați mort? Când zis că eu joi, mă cheamă Domnul acasă. Și frații erau în mine, spunea, frate, Vasile, ce îi mai spui? Și eu spunea, pocăiți-vă, măi, pocăiți-vă, trăiți în sfințele. Și la un moment dat s-a picat de pas, o fotbolam numai 3 zile. Și eu spunea, eu trebuie să plec cât vine după mine. Și plin de bucurie, am plecat. L-am cunoscut pe fratele Jean Arsinte, tata lui Octavian. Un om al lui Dumnezeu,
folosindem-o asemenea lui Dumnezeu. Și spunea în loc de avea noi trebuie să plec. Vedeți, tinerilul ăsta are două zile de când stă lângă mine și nu mai pot să aștept, trebuie să plec cu el. Și a plecat așa, senin și plin de bucurie. Pentru că cel neprihănit la moarte are nădejde. Dar cel rău la moarte îi pierde nădejde. Am auzit de oameni care în momentul morții au fost crispați, au țipat, s-au manifestat așa, foarte urât, nu mă lăsați, bai din mine. Oare ce ne pe acela? Oare ce sunt ea acela? Oare ce nădejde mai pe acela? O, de-aș muri de moarte celui de pregărit. Și sfârșitul meu să fie calmă. Dumnezeu să ne ajute să trăim ca cei neprihăniți. Și Dumnezeu să ne ajute să murim ca cei neprihăniți. Amin? Dar care nădejdea lor? Când eu, capitolul 17, în plângerea, în lamentările care avea, eu spuneam, când locuința morților cu amplă locuință, când în întuneric îmi voi înălța cușul, când zic gropii, tu ești tatăl meu și fermilor, voi sunteți mama cu frații mei, unde mai este nădejdea mea? Și tot el vorbește și spune, nădejdea mea este cu mine și se va coborâ cu mine la porțile locuințe mele, porțe, când vom merge să ne odihnim împreună. Ăla neprihănit când moare, moare și noi îndobăm împreună cu nădejdea. Lângă mortul la neprihănit punem și nădejdea. Că la moartea celui neprihănit este nădejde. Nădejde în ce, frații mei? Când moare neprihănit, ce speră el? Ce nădejduiește el? În Psalmul 69, versetul 28, apare iarăși contrastul între neprihăniți și păcătoși. Și despre cei vrei spunea să le șterg numele din cartea vieții și să nu fie scriși împreună cu cei neprihăniți. Pentru că neprihănitul are numele scris în cartea vieții. Iar cei vrei nu au numele scris. Spunea aici Psalmistul, șterge-le numele. Și nu-i scrie pe cei răi împreună cu cei buni. Apocalipsa 20, versetul 11. Și am văzut un scaun de domnie mare și înalt și pe cel care ședea pe el. Pământul și cerul au fugit dinaintea lui și nu s-a mai găsit loc pentru el. Și am văzut morți mari și mici stând în fața acestui scaun. Spunea Ioan, care au avut viziunea asta în strobul numit Patmos. Și niște cărți au fost deschise. Și a fost deschisă și o altă carte. Și toți morții erau judecați după cărțile acelea, după ce era scris în ele. Și ultimul verset spune, cine nu era scris în cartea vieții, era aruncat în iadul pe foc, care e moartea a doua. Știți care e nădejdea mea? Eu mă sfătuiesc să trăiesc neprihănirea. În măsura care Dumnezeu mă ajută. Și nădejdea mea este că numele meu îi scris în cartea vieții. Într-o zi v-am spus, voi muri. Veți auzi de mine că am murit. Dar aș vrea să mor cu nădejdea asta. Că numele meu îi scris în cartea vieții și la marea judecată când va fi, când se vor deschide cărțile, voi fi strigat pe nume din cartea vieții. Dumnezeu să ne ajute. Ai numele scris în cartea vieții? Unde scris numele tău? Cel neprihănit, la moarte are nădejde. Trage nădejde. Cel rău, la moarte, pierde nădejde. Ce nădejde mai avem noi? Psalmul 118, versetul 20. Deschideți porțile Domnului ca să intre cei neprihăniți. Cine trăiește ca neprihănit, într-o zi moare. Într-o zi, drumurile astea terestre îi se închid, dar se deschide un alt drum. Se deschide o poartă. Și omul Dumnezeu spunea că a văzut un oraș care avea porți și temerii și ziduri de mor să podobite. Străzile erau de aur curat și cei sfinți și cei neprigăniți au intrat în Sfânta Cetate. Frații mei, dincolo de pandemia de astăzi, dincolo de criza care se prepolizează, dincolo de spitale, de dureri, de cimitire, prin unii credințe noi vedem o cetate. O cetate de aur, pregătită pentru Sfânt. E făcută o poartă ca
care se deschide. Și în momentul când plec de aici, strigați la mistru, deschideți porțile ca să intre cei de pregătiți. Am nădejde aceasta. Dumnezeu să ne ajute, Doamne. Care nădejde a celui de pregătit la moarte? Care nu vine scris în cartea vieții? Că va avea acces acolo în cerul lui Dumnezeu. Dar aici pe pământ, Proverbe 10:7. Despre cel de pregătit spune, pomenirea lui va fi binecuvântată. Dar pomenirea celor răi este putrezire. Eu prezint în contract Sfință și Păcătoși în seara asta. Pomenirea celui neprihănit este binecuvântată. Eu știu că la Calafetești au fost oameni puternici în credință. Eu știu că unii din Calafetești au făcut ani grei de pușcărie. Am auzit de ei, pe o parte i-am cunoscut, dar foarte puțin. Acum au venit următorul val. Fratele Gebanu, fratele Morlocu, fratele Văzurcă, Vilor, care pe care cer tot dintre noi au plecat, da? Ei bine, pomenirea neprihăniților îi vine cu bătare. Ce o să spună adunarea din Calafetești de Filon Gebanu? Știți că mă gândesc în asta? Ce o să spună adunarea din Bosanii de Slămini? Eu în anii care am trecut de 60 de ani când stau în adunarea asta, din Bosani, am cunoscut zeci de frate. Odată un frate de 90 de ani care trăiește, acum are 91 de ani, spunea, fraților, într-o noapte n-avem somn și am luat o hârtie și un creion și am scris eu pe toți frații care mi-am adus aminte că au fost în adunare și nu mai sunt. Și avea vreo 400 și ceva scris pe hârtie. Ăștia au fost și au plecat. Știți că și eu am în memorie foarte mult frați. Despre unii am căscat o aducere aminte evlavioasă, sfântă, oamenii lui Dumnezeu. Alții au plecat, dar au lăsat în urmă niște cărări strânte, care nu mi-aș dori să calc eu pe ele. Acum eu mă întreb, pomenirea celor neprigăniți îi binecuvântare. Cum o să fie pomenită familia aceasta? Cum o să fie pomenit fratele? E o preocupare. Dincolo de nădejdea, că nu mi-e scris în cartea vieții, că voi avea acces în Ierusalim, înțeles, mama noastră, da? Așa cum o descrie în Apocalipsa, eu cred că și pomenirea mea, în urmă, la cei din adunare, va fi o binecuvântare. Dar pomenirea celor răi, îi putrezire, spune Proverbul. N-ați auzit de unii frați care nu au făcut cinste de pocăință și că vrei să vorbesc în relație, da? Da-i poate, lați, nu mai vorbesc. Ca aproape n-ai ce vorbi, nu-ți face plăcere. Asta e nădejdea la moarte. Neprihănit care umblă pe care neprihănire, neprihănit care moare ca un neprihănit. Și inevitabil se întreba unul, ce vine după moarte? Păi după moarte vine învierea, frații mei. Și după înviere vine judecata lui Dumnezeu și destinația aia veșnică. Fericire veșnică sau chinuire veșnică. Și acum vine judecat ca un păcătos sau judecat ca un neprihănit. Matei, capitolul 25. E un judecat. Și Domnul se va ridica și va despărți pe unii de alții cum desparte păstorul oi de carne. Și va zice celor de la dreapta lui, veniți binecuvântați Tatălui meu. Și le arată câteva fapte bune care le-au făcut. Și ei vor spune, dar când s-au făcut astea? Când te-am văzut noi flămând? Și când te-am văzut bol? Și când te-am văzut întemnițat? Și când te-am văzut ce ți-am făcut? Ori de când ori ați făcut aceste lucruri celor mai neînsemnați din aceștia, minime ne-ați făcut. Apoi va spune celorlalți, plecați de stemaților în focul care a fost pregătit diavolul și îngerul Său, că am trecut prin nevoile astea și nu m-ați ajutat. Când, Doamne? Când n-ați făcut la aceștia? Și ultimul verset spune apoi, cei neprihăniți vor merge în fericire veșnică, iar cei răi în chinuire veșnică. Cine trăiește ca un neprihănit, moare ca un neprihănit, are nădejde la moarte. Și cine moare ca un neprihănit, va fi judecat ca un neprihănit. Maria 3:18 spune, atunci se va vedea din nou deosebit
Evanghelia între ceea ce a slujit pe Dumnezeu și ceea ce nu a slujit. Să vedem și acum. Să vedem că la tineri, să vedem la șcheie, să vedem bostanci, să vedem la adunare, să vedem societate, să vedem la primărie, să vedem la locul de muncă, să vedem la școală, cine slujește lui Dumnezeu și cine nu slujește lui Dumnezeu. Dar va veni diferența aceasta mai vizibilă atunci. Atunci se va vedea din nou deosebirea între cel ce a slujit și cel ce nu a slujit. Frații mei, judecata este inevitabilă. 2 Corinteni 15, Pavel spunea că și toți trebuie să ne învățășăm înaintea scaunului Domnia lui Hristos pentru ca fiecare să-și primească răsplata pentru binele sau răul pe care va fi făcut cât trăia în trup. Toate faptele noastre vor merge la judecată. Toate vorbele noastre, toate gândurile noastre, toate acțiunile noastre, Dumnezeu le contabilizează foarte precis. Și toate acestea într-o zi vor fi expuse și vor fi judecate. Dar cine trăiește ca un neprihănit, el moare ca un neprihănit. Și neprihănirea lui în ziua judecății îl va izbăvi și îl va destina pentru fericire. Dumnezeu să ne ajute. Mă tot gândeam la dorința lui Balaam. Balaam n-a avut împlinită dorința asta. El spunea, o, de-aș muri de moarte celui neprihănit. Sfârșitul meu să fie ca al lui. Dar nu a murit așa, că nu a trăit ca un neprihănit. Când evreii au cerit țara, un cuvânt spune, omorât de sabia fiilor lui Israel, a murit și ficitorul Balaam. Suntem la o seară de privire. Te gândi cum vei muri. În definitiv, până la urmă, nu se are chiar în vedere metoda prin care te cheamă Elie. Te are în vedere cum ai trăit și care-i nădejdea ta în clipa morții. Apostolul Pavel spunea printre altele, pentru mine, nu știu cum consider cu moarte. Sunt zeci de versete în Sfânta Scriptură, în Vechiul Testament, în care moartea o pedeapsă. Să fie pedepsit cu moartea, scrie acolo. Dar în Noul Testament, Apostolul Pavel spune că pentru mine a trăi este Hristos, iar moartea, care știe ce moartea? Un câștig. Auzeam o predică a unui frate de aproape 90 de ani. Moșul era tare simpatic și m-a plăcut cu predica lui. O spus fraților, eu mă apropii de 90 de ani, spunea el. Și fratele am înțeles că are 89 de ani, nu? Așa. Și spunea că acum toți ăștia tineri umblă după câștig. Mă, cum e fost, ce-i plăcut? Cât ai câștigat? Și spunea cu frații, eu nu mă umblă după câștig. Acum umblă câștigul după mine. Eu nu mai caut câștigul, câștigul mă caut pe mine. Că moartea este un câștig. Cum te raportezi la moartea aceasta? Și aș vrea să mă mai spun un lucru vis-a-vis de judecata lui Dumnezeu. Dacă atâta vreme cât trăiești pe pământ, între calea neprihănirii și calea păcatului, există șansă de a le schimba, există punți de legătură și dacă de pe calea păcătoșilor poți să te transferi pe calea neprihănirii prin credință în Domnul Iisus Hristos, după moarte, locația și destinația ei veșnică nu se poate schimba. În Sfânta Scriptură vorbește cuvântul Domnului de doi oameni care au trăit pe pământ. Au trăit total diferit unul față de altul. Au murit total diferit și au ocupat destinații total, total diferite. Și spune cuvântul Domnului Evanghelistul Luca că din frâcări, din văpăile alea groaznice ale iadului, bogatul și-a ridicat uite, l-a văzut pe Abraham și a spus, părinte Abraham, trimite-l pe Lazar să-și moaie degetul în apă, să răcorească buzele, că într-un zav mă chinuiesc în văpaia aceasta. Și Abraham îi spune, fiule, adu-ți aminte cât ai trăit în pământ, tu ai ales lucrurile bune, iar el pe cele rele. Acum el este fericit și tu ești chinuit. Pe lângă toate acestea, între noi și voi este o mare prăpastie și nimeni nu poate trece dintr-o parte în alta. Faptul că se poate scoate sufletul din iad și transfera în rai, este o doctrină și o învățătură nebiblică, nu întâlnim nicăieri. Fundatorul catolicilor e tot o invenție omenească. Că omul când moare, ori merge la bine, ori merge la rău, ori merge într-o a treia stare de așteptare în care se mai poate perfecționa. Dragii mei, faptele tale, viața ta sunt scrise într-o carte, aminteam, a
Apocalipsa 20. În momentul când ultima răsuflare a plecat din tine, cartea se închide. Ai pus așa ca la tribunal în raftul lui Dumnezeu. În momentul când vine judecata, cartea se deschide. Mie povestea un frate din sat, că a avut un proces când era nepocăit și trebuia să se judece și l-a chemat la tribunal. S-a uitat pe oraș, cum te cheamă, așa au spus, da, nu-i dar de dosarul ției. Ai fost pe la noi, el a fost condamnat. Deci, faptele noastre sunt puse într-o carte, cartea se închide, se pune la păstrare, în ziua judecății, în fața scaunului domniei, se deschid cărțile cele. Acolo va fi și cartea faptelor mele, acolo va fi și cartea faptelor tale. Și destinația este pentru totdeauna. Dacă aici sunt punți de legătură și se poate, de pe calea neprihănirii, se poate aruneca pe calea păcătoșilor. Aminteam citatul de Ezechiel 33. De pe calea păcătoșilor, acum, asta aici, se poate trece pe calea neprihănirii. Dincolo, nu mai există punți de legătură între rai și iad. Ce face omul, aceea va avea pentru totdeauna. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvânteze. Și mulțumim Domnului că ne-a îngăduit să ne vedem, să cântăm, să ne rugăm, să ne sfătuim. Doresc încă o dată Dumnezeu să vă pe familia tristată, că vă înțeleg durerea. Cineva va spune 89 de ani. 89 de ani. Ei nu-și aduc aminte foarte multe date, că oricând aveau 89 de ani. Și când tatăl era puternic, ei erau mici, îi îngrijea, îi grănea, îi educa, că nu au avut nuntă, când nu au ajutat, că nu au lucrat pentru nuntă. Pentru că tatea și mama sunt părinți de care noi am avut binecuvântarea să ne folosim. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe voi, binecuvânteze Domnul pe noi. Știți ce am vrut să vă spun? Balaam voia să moară de moarte celui neprihănit. Două drumuri. Calea neprihănirii și calea păcătoșilor. Hai gândește bine pe care tare ești. Două feluri de a muri. Moartea celor neprihăniți pună dește în cearta și moartea celor păcătoși care își pierd dește la moarte. Tu cum ai să mori? Două judecăți. Judecata celor neprihăniți răsplătire și binecuvântare și judecata celor păcătoși pe zare dește. Astăzi ai ocazia să alegi. Dumnezeu să ne dea înțelepciune. Amin.